My life be like, ooh, yeah, ooh. My life be like, ooh, yeah, ooh. Yeah, ooh. My life be like, yeah, ooh. My life be like, times like these that make me say, Lord, if you see me, please. În ediția de astăzi a rubricii de tuning l-am invitat pe Topor Alexandru, președintele clubului X-Team. Bună ziua și bine v-am găsit! Andu, spune câteva cuvinte despre clubul X-Team. Se știe că X-Team este primul club din Constanța cu și are un număr de 30 de membri la ora actuală. Până acum am organizat mai multe evenimente în Constanța, concursuri de îndemânare, concursuri de drift, la care am fost colaboratori, concursuri de liniuțe și chiar și tuning show-uri. Pe ce evenimente se bazează mai mult clubul X-Team? În general ne bazăm pe organizarea de evenimente sportive. În general încercăm să le organizăm în Constanța, concursuri de liniuță, concursuri de drift, concursuri de fapt expoziții auto, mai bine zis, adică tuning show. Cu ce mașină ai venit astăzi la rubrica de tuning? Eu astăzi am venit cu mașina mea personală, un Renault 21 Turbo, modificat mai mult pe partea motor, pentru că acolo este punctul forte al ei. Exterior prin aplicarea unei vopsele, mai multor vopsele, adică o vopsea neagră, una argintie și o dungă portocalie. Hai să stăm un pic de vorbă despre motor, cum era inițial și cum l-ai adus la forma actuală. Motorul la origine a fost un motor de 2000 turbo, 175 de cai. De când am mașina am început să modific și am reușit să ajung undeva în jur de 200 de cai. Prin aplicarea de noi accesorii ale motorului, adică am montat un nou intercooler, mult mai mare și mult mai eficient față de cel care era înainte, un boost controller pentru mărirea presiunii în turbină, un soft, un blow-off și schimbarea injecției, mai bine spus, mărirea amperajului în injectoare. Să-mi spui despre sistemul de evacuare și de sistemul de admisie al acestei mașini. Admisia, am aplicat un filtru sport de o capacitate mai mare, un filtru care este special pentru această mașină. Evacuarea de origine era de 57, eu am montat o evacuare de 63 acum, cu o tobă finală Borla. Zi-mi câteva cuvinte despre jante și despre suspensia acestei mașini. Din cauza că mașina este destul de veche, adică din 90, nu am mai găsit o suspensie de, să zic așa, de performanță. Am reușit să găsesc suspensia, de fapt să fac suspensia la Brașov, la unul dintre cei mai talentați, să zic așa, tuneri de amortizoare, dacă aș putea să spun. Jantele sunt niște jante pe 16 cu cauciucuri de 205, 40, 16, deoarece pe spate mașina nu are o aripă normală, are o aripă dreaptă și nu pot să pun alte cauciucuri. Hai să stăm un pic de vorbă despre sistemul audio. Sistemul audio este compus din un castofon Sony Explode,
cu mai multe funcții pe el, USB și Bluetooth, 4 boxe magnat, față și spate, iar în portbagaj am tot o stație magnat, un condensator de curent și o incintă cu 2 difuzoare Kenwood de mare putere. Acestea sunt de 300 de W. Observ pe stâlpul din stânga niște ceasuri. Cu ce te ajută? Deci dintre cele 3 ceasuri, cel mai important este cel de boost, care pot regla și vedea în același timp presiunea din turbină, deoarece folosesc o presiune de un bar. Și neavând ceasul acesta, vă dați seama că aș putea chiar să strig motorul sau să cauzez alte daune. Ai spus că ai un motor foarte puternic pe acest Renault. La un motor puternic este nevoie și de un sistem de frânare adecvat. Spune câteva cuvinte despre sistemul de frânare al Renault-ului tău. După cum ai spus și tu, mașina are un motor foarte puternic. Aceasta a venit cu un sistem de frânare foarte eficient, adică discuri față, discuri spate. Sistemul este un sistem Brembo, discurile de fapt de frână sunt Brembo și sunt super bune pentru această mașină. Am o frânare chiar foarte bună, neașteptată. Cam atât pentru astăzi, sper că v-a plăcut și nu uitați, ne vom revedea și săptămâna viitoare cu noi informații automobilistice. Până atunci vă doresc să aveți o săptămână cât mai plăcută. La revedere!